Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Multe lucruri nasoale se întâmplă în ultimul timp. Vedem cum Trump protejează la propriu Rusia și cum defavorizează clar Ucraina. Este ca și cum ai trage de picior în timpul unei lupte în care cel care se apără se află de desubt și cel deasupra care îi cară pumni este încurajat să o facă. Ba mai mult, Statele Unite ale Americii chiar trage de picior Ucraina. Trage de picior în jos Ucraina. Am scris mai multe lucruri în ultimul timp pe această temă. Întrebarea mea este dacă Statele Unite ale Americii vor ajunge în cele din urmă la război civil, pentru că nu cred că americanii vor sta la nesfârșit în această poziție. Și mai știm un lucru, că orice imperiu se autodistruge din interior. Așa că și Statele Unite ale Americii nu sunt scutite de acest lucru. Eu zic că prima dată vor începe războaiele comerciale cu Europa, cu Canada, cu Mexic, cu China. Iar când vor ajunge să fie singuri și vulnerabili, vor ajunge la un război probabil cu China. Dar sunt niște lucruri foarte, foarte grave care se întâmplă. Le-au sesizat și francezii. Vă mai aduceți aminte când spuneam de Trump că este noul Nero? Hai să vedem ce zice, cineva foarte interesant din Franța, un senator francez. Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les ministres, mes chers collègues, l'Europe est un tournant critique de son histoire. Le bouclier américain se dérobe, l'Ukraine risque d'être abandonnée, la Russie renforcée. Washington est devenu la cour de Néron, un empereur incendiaire, des courtisans soumis et un bouffon sous kétamine chargé de l'épuration de la fonction. Deci, ce spune acest senator, Claude Müller, că Washington a devenit în acest moment, la Washington este un Nero care dă foc cetății, ce vă spuneam și eu de foarte multe ori, și că la butoane este un bufon care este pe ketamină. Se pare că omul ăsta trăiește pe ketamină, de așa de zvăpăiat, care riscă să bage Statele Unite ale Americii într-un război civil. Vă mai dau foarte puțin din acest material, vă las link în comentarii apoi. Public. C'est un drame pour le monde libre, mais c'est d'abord un drame pour les États-Unis. Le message de Trump est que rien ne sert d'être son allié puisqu'il ne vous défendra pas, qu'il vous imposera plus de droits de douane qu'à ses ennemis et vous menacera de s'emparer de vos territoires tout en soutenant les dictatures qui vous envahissent. Le roi du deal est en train de montrer ce qu'est l'art du deal à plat ventre. Il pense qu'il va intimider la Chine en se couchant devant Poutine, mais Xi Jinping, devant un tel naufrage, est sans doute en train d'accélérer les préparatifs de l'invasion de Taïwan. Jamais dans l'histoire un président des États-Unis n'a capitulé devant l'ennemi. Jamais aucun n'a soutenu un agresseur contre un allié. Jamais aucun n'a piétiné la Constitution américaine, pris autant de décrets illégaux, révoqué les juges qui pourraient l'en empêcher, limogé d'un coup l'état-major militaire, affaibli tous les contre-pouvoirs. Bun. Spre ce se îndreaptă, de fapt, Statele Unite ale Americii, oameni buni? Spre un feudalism tehnologic cu un monarh în frunte, monarhul Trump, de aici se explică și atitudinea revoltătoare a lui Trump vis-a-vis de Zelensky și de ceilalți lideri europeni? Sau se îndreaptă spre ceva mai rău de atât,
spre o alianță cu Putin, o alianță cu Imperiul Răului. În România, ați văzut-o pe tanti Gavrilă? Pe Ana Maria Gavrilă ce zice? Ce ne zice ea nouă? Și o să explic, Întrebată. o să explic acest aspect. Da. Doamna Ana Maria de la Pot tocmai a fost prinsă cu minciuna. Mânca rahata iurea și tocmai a fost prinsă cu minciuna. Să vedem despre ce e vorba. În contestării acestei legi ați scris pe Facebook: e halucinant, au profitat de faptul că românii au venit să-l susțină pe Călin Georgescu și încearcă pe furii să treacă legea prin care se trimit trupe în Ucraina. Legea. Nu există nicio lege prin care se trimit trupe în Ucraina. Nu există legea, da? Ia uite-i fața. Ia uite fața la tantea asta. Ia uite. O să revin la acest și o să Serios? explic, Serios. o să explic acest aspect. Da? Doamna Deci, prinsă cu mâța în sac, tanti de la Pot ne spune că o să revină, o să facă, o să dreagă. Nu, tanti, ai mințit și ai manipulat. Și ar trebui să răspunzi pentru asta. Pentru că ai manipulat tu și partidul tău de căcat, Pot, Partidul Oamenilor Liberi. Nu mă mai fereți de cuvinte, chiar dacă platformele occidentale, americane, nu o să-mi răstogolească așa de bine mesajul, pentru că sunt niște algoritmi, când folosești limbaj mai licențios, nu te favorizează, dar trebuie spuse niște lucruri. Tantea asta și întreg partidul împreună cu Călin Georgescu au fost finanțați de către Rusia și au mințit cu nerușinare într-o grămadă de momente, într-o grămadă de cazuri. Ca și acum cu această lege care de fapt nu există. Bun. Trecem la subiectele noastre, că nu mai lenevim pe așa ceva. Statele Unite ale Americii au încetat să mai partajeze toate datele de informații cu Ucraina, inclusiv informații despre lansările de rachete și drone. Ce înseamnă asta? Vedem acum. Statele Unite, potrivit The Wall Street Journal, scrie că în jurul orelor 14, ora Kievului, Statele Unite au întrerupt principala sursă de informații pentru alertele de raid aerian. Înainte de aceasta, datele importante pentru utilizarea HIMARS se încadrau în acest sens. De asemenea, Ucraina nu primește informații în timp real pentru loviturile cu rază lungă de acțiune. Trump a avut recunoștință, dar apoi va trebui să-l scriem pe mormintele ucrainenilor morți, a spus Carroll, citând interlocutorul său anonim. Deci vedem aici Oliver Carroll, și care spune niște lucruri foarte grave. Adică Statele Unite ale Americii în momentul de față colaborează cu Rusia pentru uciderea civililor ucraineni. Și o să vă arăt imediat ce se întâmplă de fapt și acolo, în Ucraina, din cauza acestui lucru. Directorul CIA, John Ratcliffe, și consilierul pentru securitate națională Mike Waltz au confirmat pauza în sprijinul serviciilor de informații, dar ambii au sugerat că pauza ar putea fi de scurtă durată dacă Ucraina revine rapid la masa negocierilor. Deci îi strânge pe ucraineni în același mod în care îi strânge și Putin, adică această teorie a pumnului bătut în masă, da? Adică a forței. Limbajul forței, folosit împotriva ucrainenilor, nu împotriva Rusiei, care este statul agresor și stat terorist. Wall Street Journal, citând un oficial american, scrie că suspendarea partajării informațiilor se referă nu numai la țintirea unor lovituri asupra trupelor rusești, ci și la date privind avertismentele privind posibilele lansări rusești de drone și rachete pe teritoriul ucrainean. Și aici vedeți întreaga știre pe care
o să o primiți și în comentarii. Puteți să o citiți. Mergem mai departe. Ce înseamnă de fapt acest lucru? Hai să vedem. Oprirea partajării informațiilor ar putea intensifica atacurile aeriene rusești în Ucraina, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și asta se și întâmplă. Oprirea schimbului de informații între SUA și Ucraina ar putea întări semnificativ puterea aeriană a Rusiei, care a fost sever limitată de atacurile ucrainene asupra țintelor militare din spatele liniilor rusești. Acest lucru ar putea afecta cursul ostilităților prin creșterea frecvenței și eficacității atacurilor aeriene rusești. Experții institutului spun că, fără acces la informațiile americane, Ucraina va avea mai puține oportunități de a învinge sistemele rusești de apărare aeriană. Avioanele rusești vor putea acționa mai agresiv, reducând distanța de la care să lanseze bombe și rachete glisante pe teritoriul ucrainean. Kremlinul a insistat în mod repetat că orice ajutor extern acordat Ucrainei să fie întrerupt ca parte a oricărui acord de pace, se arată în raport. Analiștii notează că loviturile ucrainene asupra țintelor militare de pe teritoriul Rusiei au avut un impact semnificativ asupra capacității de luptă a trupelor ruse, în special distrugerea depozitelor de muniții din Toropeț, regiunea Tver, Tihoretsk, regiunea Krasnodar, a redus stocurile de rachete și obuze, ceea ce a slăbit capacitățile armatei rusești. Dar, din păcate, așa cum vedem, în momentul de față, Trump ține cu agresorul, cu statul terorist Rusia. Și iată ce se întâmplă ca urmare a acestei decizii nefastă. Numărul victimelor din Kryvyi Rih, 4 persoane au fost ucise și alte 31 au fost rănite într-o lovitură cu rachete rusești asupra unui hotel din Kryvyi Rih în seara zilei de 5 martie, adică aseară. 3 persoane au murit, așa, 2 bărbați și o femeie, sunt 31 de răniți, dintre ei unul este copil. Lisa a raportat ulterior că un bărbat de 43 de ani a murit în spital, ridicând numărul morților la atacul rusesc la 4. Și aici vedem ce s-a întâmplat, imagini cu acest lucru. Și iată-l și pe măgarul care permite în momentul de față Rusiei să atace mai abitir Ucraina. Foarte interesant de spus niște lucruri, pentru că mi se pare că avem aici în evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului, care spune că administrația Trump a exercitat presiuni considerabile asupra Ucrainei, ai cărei lideri continuă să ofere concesii și să-și declare public interesul de a obține un capăt de durată al războiului, de să pună capăt războiului. Aceste politici ale administrației Trump subminează pârghia leverage-ul de care au nevoie Statele Unite ale Americii pentru a-l determina pe Putin să accepte orice acord de pace care este în interesul Statelor Unite al Ucrainei și al Europei. Președintele Zelensky a declarat pe 4 martie, așa cum știm, că Ucraina este pregătită să vină la masa negocierilor cât mai curând posibil pentru a aduce pacea. În același timp, președintele Putin, Trump sau Putin, din păcate în acest moment cam același lucru, și numeroși oficiali ai Kremlinului nu au oferit în schimb concesii semnificative. Ei repetă în mod continuu cererile de aceeași natură pentru a finaliza capitularea Ucrainei, precum și pentru retragerea NATO din Europa de Est, oameni buni, ca să înțelegem care este miza. Bun, 2 citate vă mai dau de aici, pentru că nu avem așa mult timp. Politicile SUA, care suspendă ajutorul militar și partajarea informațiilor către Ucraina, reduc influența de care are nevoie președintele american Donald Trump pentru a-și atinge obiectivul politic declarat de a pune capăt războiului din Ucraina în condițiile acceptabile, sarcină care necesită o presiune sporită asupra Rusiei, nu asupra Ucrainei. Mai spun analiștii. Eu aș spune că, de fapt, Trump poate nici nu vrea să facă pacea de care vorbea, ci vrea să ofere un avantaj strategic Rusiei. Și știm foarte bine toate discuțiile că Trump s-ar putea să fie un agent KGB, un agent de influență rusesc, poreclit sub numele de Krasnov.
Oficialii de la Kremlin și-au anunțat intenția de a profita de suspendarea ajutorului militar al SUA și a partajării informațiilor pentru a obține câștiguri suplimentare pe câmpul de luptă. Și aici vedem ce spune vicepreședintele Consiliului de Securitate a Rusiei, Dmitry Medvedev, care a declarat ieri că livrările de arme americane către Ucraina se vor relua cel mai probabil, dar că sarcina principală a Rusiei rămâne a provoca daune maxime Ucrainei la sol. Declarația lui Medvedev este în concordanță cu evaluarea institutului, conform căreia forțele ruse vor încerca probabil să profite de pauza în ajutorul militar al Statelor Unite ale Americii pentru Ucraina. Din păcate, oficialii ruși continuă să pună în mod indirect vina pe președintele ucrainean Volodymyr Zelensky și nu pe președintele Putin pentru lipsa unor negocieri de pace. Oficialii de la Kremlin continuă să folosească stimulentele de afaceri pentru a face cereri suplimentare Statelor Unite și pentru a împinge SUA să recunoască de facto anexarea de către Rusia a teritoriului ucrainean. Și mergem mai departe la o știre destul de periculoasă, o știre destul de primejdioasă, o știre pe care n-aș dori să vă dau niciodată, dar iată, în acest loc ne împinge Rusia și, bineînțeles, Statele Unite ale Americii, care în loc să descurajeze, ei în momentul de față escaladează și, de fapt, așa numita pace pe care ar vrea să o facă Putin s-ar putea transfera într-un al treilea război mondial dacă Europa va fi lăsată singură și Rusia va pune presiune pe Europa de Est și pe Ucraina. În momentul acela eu cred că Europa va fi în conflict deschis cu Rusia, conflict militar deschis. Macron reafirmă disponibilitatea de a apăra aliații europeni cu arme nucleare. Foarte bine, Macron. Președintele francez a confirmat că este dispus să ia în considerare utilizarea armelor nucleare franceze pentru a apăra aliații europeni. S-a adresat aseară, l-am văzut cu toții, ne-a plăcut foarte multor oameni ce a spus acest președinte francez cu curaj, după ce alaltăieri am văzut ce a spus prim-ministrul Canadei Trudeau, care a avut un atac virulent împotriva lui Trump, împotriva lucrurilor grave care se petrec la Washington. Liderul francez a spus că vede un rol special pentru Franța în eforturile de a consolida autonomia și capacitatea de apărare a Europei ca țară cu cea mai eficientă armată din Europa și o putere nucleară, pentru că știm că francezii au în jur de 300 de arme nucleare sau poate chiar au 350 și ceva de arme nucleare, ca să fim mai preciși, iar Marea Britanie în jur de 250. Deci, în total, Europa are în momentul de față 600 de arme nucleare cu care, dacă, Doamne ferește, să ajunge la așa ceva, Rusia nu o să mai rămână nici penele din ea. Dar să sperăm că nu se va ajunge la așa ceva. El a menționat că de când Franța a achiziționat arme nucleare, acesta a fost un instrument suveran, complet independent, care a jucat un rol în menținerea păcii și securității pe continentul european. Dar ca răspuns la apelul istoric al viitorului cancelar german, am decis să deschidem o dezbatere strategică despre cum să ne protejăm aliații de pe continentul european cu ajutorul nostru de descurajare. Orice s-ar întâmpla, decizia a fost întotdeauna și va fi întotdeauna în mâinile președintelui Republicii, a asigurat Macron, răspunzând criticilor din țară care au urmat primele cuvinte despre o astfel de posibilitate. Și acum trecem la pierderile rusești în ziua 1107 a războiului din Ucraina. Și aici aveți întreaga listă cu pierderi. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1140 de militari, 5 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 21 de sisteme de artilerie și 2 mijloace de apărare antiaeriană. Vedem întreaga listă cu pierderile pentru data de 6 martie. Bun. Intrăm pe hărțile Deep State și vom intra direct în pită, cum se zice, foarte rapid, pentru că
ne-am lungit și astăzi din câte văd. Avem aici zonele cele mai fierbinți la sud de Pokrovsk, avem zona Toretskului și zona Ceasoviarului, care, așa cum vedem din imagini, în ultima săptămână nu a suferit decât niște retrageri rusești, uitați aici, în zonele de la sud de Pokrovsk, iar în zona Toretskului, posibila încercuire și străpungere a orașului, din păcate, a rămas așa la același stadiu la care vi-l prezentam acum 3-4 zile. Bun. Ne mai uităm pe hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Așa. Aceasta este harta de la Kursk, în care vedem că forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în regiunea Kursk pe 5 martie, dar n-au făcut niciun progres confirmat. Și mergem mai departe la hărțile din Institutului pentru Studiul Războiului din Kharkiv. Au fost niște confruntări în Vovchansk, dar fără rezultat, la fel și în zona Luganskului. În zona Donetskului, așa cum știm, sunt niște zone destul de disputate în Toretsk, în Pokrovsk, dar fără evoluții semnificative. În Toretsk, forțele ucrainene, să ajungem la Toretsk, da? În Toretsk, avansuri ucrainene evaluate, imagini geolocalizate publicate pe 3 martie, indică faptul că forțele ucrainene au avansat recent de-a lungul străzii Promeneva din sud-vestul Toretskului. Exact ce vă spuneam și eu, că Toretskul s-ar putea să fie încercuit, dar, din păcate, în momentul de față, nu putem spune 100% dacă ucrainenii au reușit sau vor reuși să captureze orașul Toretsk. Da, să sperăm că o vor face. Zona Pokrovskului, care, așa cum ați văzut, ucrainenii au reușit să împingă puțin înapoi pe ruși în ultima săptămână. Și vreau să vă mai prezint, să discutăm despre atacul rusesc cu rachete, care, din păcate, a ucis 3 persoane, de fapt, între timp s-au făcut 4 și au rănit 31, inclusiv un copil. Acest lucru se întâmplă, oameni buni, în momentul în care partenerii te trădează, îți înfig pe la spate cuțitul, adică un partener de bază, cum a fost Statele Unite ale Americii pentru Ucraina, a făcut acest gest și mi se pare un gest nedemn pentru America de a opri ajutorul și de a nu mai partaja informații utile pentru inclusiv bateriile ucrainene Patriot, care apără orașele ucrainene de atacurile cu rachete rusești. Foarte multe informații și din această zonă de, cum ar fi, cum ni se spune, cum podcasterii de dreapta americani modelează sentimentele pro-Russia și anti-Ucraina, și îl vedem aici pe Tucker Carlson și pe Dana White, din păcate, de partea Rusiei. Așa. Dacă Trump ridică sancțiunile pentru SUA împotriva Rusiei, va fi o victorie pentru Putin, o victorie imensă și haos pentru pacea globală, pentru economia globală. Și încă un articol destul de interesant pe această temă. Vreau să vă mai arăt ceva. Nu îl respectă pe Biden și nici măcar nu vorbesc cu el. Acum ne jucăm cu focul în ceea ce privește lumea a treia, a mai spus Trump. Acesta a reamintit că Putin are arme nucleare și le poate folosi.
Trump a repetat și afirmația falsă că Harris a fost trimisă să negocieze cu Putin și să prevină un război între Rusia și Ucraina. În plus, fostul președinte a acuzat administrația Biden de faptul că politica slabă a președintelui Biden. Deci, acuz 5 luni vă spuneam lucrurile astea și prevedeam că se vor întâmpla nasoale, lucruri care din păcate se întâmplă. Retragerea grăbită a trupelor americane din Afganistan i-a dat lui Putin curajul să invadeze Ucraina. Discursul direct al lui Harris este că aceasta crede că motivul pentru care Donald Trump spune că acest război se va termina în 24 de ore este pentru că doar va renunța. De ce tot vă arăt aceste lucruri și vi le spun? Pentru că am fost unul dintre oamenii care am prevăzut că se vor întâmpla, din păcate se întâmplă și așa cum mai spuneam și în alte rânduri, acest Nero dă foc cetății, cetatea numită Lumea Liberă, cu un prim impact la Roma, adică la Washingtonul de astăzi. Și vedem că se întâmplă foarte multe lucruri. Eu prevăd că două lucruri esențiale se pot întâmpla în America în urma acestei încercări de a transforma America într-un stat feudal tehnologic sau, cum îi spun alții, într-o monarhie a oligarhilor. Poate exista un război civil care va distruge Statele Unite ale Americii așa cum o știm noi acum, sau poate exista o instaurare a acestei dictaturi feudalist-tehnologice de care vă spun. Bun. Mi s-a părut o știre foarte interesantă și am zis să vă arăt și vouă, pentru că asemenea lucruri trebuiesc arătate. Se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Curtea Supremă de Justiție anulează decizia lui Trump de oprire a finanțării prin programele USAID. Degeaba a semnat și s-a împăunat în fața acestor doi servitori, între care la stânga știm foarte bine este barba lui J.D. Vance. Decizia a fost luată, raport de voturi de 5-4, instanța supremă a SUA a decis că administrația Donald Trump nu poate opri alocarea fondurilor care ar trebui furnizate în străinătate prin programele Departamentului de Stat și ale Agenției Americane pentru Dezvoltare Internațională USAID aprobate de către Congres. Cu toate acestea, Curtea Supremă de Justiție nu a specificat când ar trebui reluate plățile, permițând președintelui SUA să conteste fiecare program la instanțele judiciare inferioare, potrivit postului de televiziune CNN. Deci, oameni buni, cam asta este lucru care se întâmplă în momentul de față în Statele Unite ale Americii. Din păcate ne afectează pe toți și ne va afecta tot mai mult, zic eu, în următoarele zile, în următorii ani. Dar lucrurile care ne afectează în mod negativ cât și pozitiv trebuie spuse fără nicio ezitare, așa cum le spunem și noi pe acest canal. În linkurile din comentarii o să vă dau niște materiale interesante despre care n-am putut vorbi, dar pe care consider că ar trebui să le vadă toată lumea. Cu aceasta, dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să comentați pe marginea subiectului, să dați like și să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iar cei care încă nu v-ați abonat la canalul Animatura, o puteți face acum. Mulțumesc mult!